Salutare și bine v-am regăsit la primul meu episod. Da, pur și simplu la primul meu episod. Sper să mă aud bine, dar sper să mă aud bine. Adică să nu țip și nici să nu... Ăsta e clubul meu, dacă vreți să-i dea bine. Nu e clubul meu, pentru că nu sunt eu președinte, ok? Adică pana mea, sunt member, dar... Dacă vreți, mai e 2 locuri și ne jucăm frumos. Deci, hai ne jucăm și noi la un match frumos. Da, ne jucăm cu el primul. Totuși nu pot să zic că e prea mare, dar am pierdut un cont de 16.000 de trofei. Underlog. Pierdut un cont de foarte mult. Nu pot să zic că joc foarte bine. Dar joc destul de bine. Sunt rău, sunt! Da, la mine nu prea joc bine. Nu pot să cred că m-am dat gol acolo. Stau puțin. Andreea degeaba îmi băgăm prea frumos. Ia bă băiatule! Frumos. Hai să-ți dau automat exact pe mine. Să-ți bag eu să ia. Mă duc frumos. Vă cheamă Enole. Este cheamă Enole. Pe care făceam totul m-am dus. Așa. Sărim, exact. Și apăsat la ăsta. Dăm. Așa am trebuit să vă bine. Joc destul de bine așa. Poate și de până apta asta. Este ignorat. Se ignorat. Caruncado! Mamă, bă, e singurul ăla. Nu pot să cred. Nu pot să cred că dus. Bă, și câștigam, bă, băiat. Du-te, mă, la aici. Mă, la aici. Așa. Și așa am câștigat. 4 probleme. Acum nu prea, adică nu pot să zic că mă joc Brawl Stars. Prea mă joc Brawl Stars. Da, da. Este ciudat, bă, băieți, pentru că eu la boss fight am făcut insane. Uitați, adică am dovadă, uitați. Eu nu jucat cu acest tip, stai să vă arăt. Adică e prietenul meu, am făcut multe live-uri cu el, dar pe un alt cont care... Gura mă. Stai că el are multe trofee. Stai că nu mai știu câte trofee are. Sunt săraca lui, adică n-am mai intrat. Asta era contul la verișorul meu. Cum să-l iau eu mă înapoi? Deci contul ăsta am virat la inimioara mea. Vorul meu mi-a pus să-l șterg și l-am șters. Uitați-vă și voi cât l-am crescut. Uitați-vă la boss fight insane. Am jucat cu el, uitați că l-am mai dat 73 de zile. Da, și Adrian 2 de 1. Mamă, 278 de zile.
Trist, bă. Și Loricea nu l-am mai intrat de mult. Și Marius. Am mai intrat de mult. Și Andrei, și Antonia. Și Nefes. Kings. Nu prea steli prost. Deja începe de mult. Uite, băi, cu el m-am jucat. El a insane. Cu el m-am jucat. Deci cu el m-am jucat, pur și simplu. Am jucat o grămadă de timp și am făcut insane. Bă, și eu mi-e master. Bă, de ce am eu master? Puteți să-mi explicați. Să că revin. M-am speriat. Să că revin. Gata, băieți. I-am intrat pe alt cont. Contul de mai mic. Da, uitați-l, ăsta e. Mi-a picat ceva. Mi-a picat nimic. De fapt, mi-a picat de idee. Nașpa. Întreb dacă mai picat ceva pentru că da. Este un cont care nu prea mă joc pe el. Și da, de-aia l-am ieșit la 1000 de trofee, că dacă nu era la vreo 3000-4000 de trofee, lejer. Nu vă zic eu. În 2 minute și 5 secunde i-am bătut. Foarte ușor. Bă, băieți, cam ăsta o să fie primul meu videoclip. Idei că da. Vreau să trec videoclip pentru că a fost contul maica mea. Și vreau să-mi spuneți că a fost și un videoclip. Și vreau să-mi spuneți și mie în comentarii cum naiba șterg videoclipul, că nu știu. Dar o să mă uit. Uitați-vă pe ăsta, vreau să îmi pice. Deci preferata mea legendară, nu contează. Deci noi vom închei primul episod aici și ne vom revedea data viitoare, pa, pa!